Deci, filmez, mă? Da, mă, filmez. Probabil mulți dintre voi v-ați întrebat ce este cu schimbarea asta mirifică. Da, nu e așa mirifică, deci... Da, mi-a schimbat numele. What the fuck? Poza asta încă e aici. Și aici. Ok, nu, poza asta nu vreau să se schimbe. Dar, de fapt, e un alt avatar cu un dovleac albastru. Da, frate. Da, mi-a schimbat numele în postonelul albastru pentru că sună foarte ciudat H Boys. Nu prea îmi plăcea cum sună și am vrut să schimbăm, să fac schimbarea asta. Cum am chestiile schimbate cât de cât. N-am intro-ul schimbat. Am avatarul schimbat, deși voi îl vedeți pe ăsta vechi. Am numele deja schimbat, am banner-ul. Toate le-am făcut într-o seară. Intro-ul nu l-am făcut deloc. Intro-ul încă nu l-am făcut și o să fac altă dată. Momentan este un clip de Party Hard în întârziere, ar trebui să fie postat cu ceva timp. Însă nu a fost. Deci să știți că ăla va fi un clip postat mai târziu. Deci, mă cheamă Bostanelul Albastru. Probabil vă întrebați de la ce vine Bostanelul Albastru. Păi, Bostan înseamnă dovleac în moldovenește. Iar numele meu de familie este Bostan. Iar albastru e o culoare care îmi place, deși galben e culoarea mea preferată. Ar fi fost foarte ciudat să pun Bostanelul albastru. Da? Deci, galben, pardon. Deci m-am gândit la o altă culoare care îmi place și albastru. Deci am pus Bostanelul albastru pentru că m-am gândit că sună șmecher și m-am gândit că este un nume cât de cât original, adică nu prea am văzut mulți youtuberi cu numele de ăsta, adică n-am văzut niciun youtuber să aibă așa un nume, dar în fine, eu voi fi Bostanelul albastru de acum, așa puteți să-mi ziceți vechiul intro care l-am făcut la... Am zis, mă, intro cu TH Boys, nu, cred că am zis, mă, din prima Bostanelul albastru. Mai rămâne schimbat intro, sper să... Și da, faza cu postat, probabil mulți deja și-au dat seama că nu o să postez din nou. Ba da, o să postez, doar că din nou, în timpul ăsta, n-am avut timp să fac prea multe chestii, pentru că școală și școală și școală și școală și școală și școală și școală. Adică da, probabil voi nici măcar n-ați început ca școala, dacă sunteți din București sau din mai știu eu ce sat, care școala începe luni. Eu am început de miercuri școala. Deci da! Bun, cam asta a fost. Am zis absolut tot ce m-am avut de zis și bucurați-vă de clip de Party Hard care probabil va fi postat mâine, da, mâine. Oricum clipul ăsta îl vedeți să trecut, practic clipul voi o să-l vedeți pe 15 ianuarie, zic o să-l vedeți pentru că eu îl filmez pe 14 ianuarie, după cum puteți vedea aici la OBS, scrie 14 jan 17, 14 ianuarie 2017 și e destul de târziu. Nu e dimineața, e noapte, adică vezi PM, nu AM. Sau, nu știu, în fine. Oricum, știu clar că eu când filmez e seara. Și cam asta a fost. V-am zis tot ce am avut de zis. Așteptați-vă să postez noi jocuri pe canal și ne vom vedea data viitoare. Pa! Și încă un pa!